Serge? Da. Serge, tu știi cât e ceasul? Ai, mai e puțin și se face dimineață. N-ai dormit nicio clipă în noaptea asta, da, Serge. Da, da, așa e. Și culmea știi care e? Cu tot acest efort încă nu am reușit să găsesc ideea portretului pe care vreau să-l fac la televiziune lui Jacques Brel. Mi se părea că îl cunosc atât de bine și totuși... Și totuși, și totuși ce? Îl cunoști foarte bine. I-ai urmărit activitatea de la început și ca spectator fidel și ca om de televiziune. Sigur, ai dreptate. I-ai înregistrat toate recitalurile, ai păstrat pe banda de magnetofon toate interviurile pe care le-a acordat în decursul timpului celor de la radio și televiziune. Și uite, uite, uită-te în jurul tău, uită-te, ce? Poftim. Fotografiile lui Jacques cu dedicație. Poftim, discurile lui, pe toate sunt cuvinte de laudă și simpatie pentru tine. Ei. Afișele spectacolelor mai importante, ilustratele pe care ți le-a trimis din turnee, ca să nu mai vorbesc despre orele în care ați discutat despre cântece, despre oameni, despre formele artistice vechi și noi. E, cum nu izbutești să-l descrii când ați fost atât de buni prieteni? Tocmai de aceea mi-este greu, fiindcă eu sunt dator... Mai mult decât oricine, ca povestind despre cântărețul, poetul, compozitorul Jacques Brel. Da. Să-l înfățișez pe omul Brel. Da. Precum prea bine știi și tu, lui Jacques nu-i prea plăcea să vorbească despre sine. Și adevărat. Din delicatețe, din pudoare, din modestie. Așa, și? Și nu e deloc ușor să strâng în câteva fraze într-o concluzie de ziarist, de redactor, dacă vrei, trăsăturile sale caracteristice, zbuciumul aspirației sale pentru perfecțiune cu orice preț, așa cum îl descrie el însuși în versurile atât de emoționante ale melodiei lui Don Quixote. Da. Visând un imposibil vis, purtând amarul depărtării, arzând de flăcările toate, eu plec spre albastrul pur al zării. Rêver un impossible rêve. Iubind până la sfârșire, iubind poate prea mult, prea rău, și fără armuri, fără putere, spre o stea să încerc să ajung mereu. Aceasta mi-este năzuința, să ajung la minunata stea. Nu știu de mi-e sortit să o găsesc, dar o voi căuta până la sfârșit. Se poate că seninul cel doresc de nori nu va mai fi acoperit. Atâta timp cât un sărman ca mine va arde pentru un vis îndepărtat și se va dărui fără măsură să afle steaua cerului curat. Suivre l'étoile, peu m'importe mes chances, peu m'importe le temps ou ma désespérance, et puis lutter toujours sans question ni repos, se damner pour l'or d'un mot d'amour. Je ne sais si je serai serait tranquille et les villes s'éclabousseraient de bleu parce qu'un mal